Elevii școlii gimnaziale Regele Mihai I din capitală au celebrat așa cum se cuvine Ziua Mondială a Salutului. Micuții au realizat eseuri și scenete în care au reliefat importanța bunelor maniere în societate. Încă din antichitate, bunele maniere au fost apreciate de către om, acesta simțind nevoia existenței unui set de reguli care să fie respectate de către toți membrii comunității. Copiii de la școala gimnazială Regele Mihai I au pregătit eseuri și o scenetă având tematica bunelor maniere pentru a sărbători Ziua Mondială a Salutului. Bunele maniere sunt foarte importante pentru orice om, pentru că astfel ne atașăm de oameni. Dacă suntem răi cu cei din jurul nostru, aceștia nu ne vor vrea prezența. Copiii trebuie să se poarte frumos și să fie civilizați pentru a putea să aibă prieteni. Discutăm în fiecare zi de importanța lecturii în viața elevilor. Astăzi, împreună cu o editură, am organizat un eveniment și anume Pașaport pentru Cultură. Toți elevii au pregătit eseuri și lucrări deosebite despre bunele maniere. Sărbată în premieră cu ocazia conflictului dintre Egipt și Israel din octombrie 1973, Ziua Salutului a reprezentat o formă non-violentă de protest la adresa războiului. Astăzi, sărbătoarea este recunoscută în aproximativ 180 de țări. Peste 30 de laureați ai Premiului Nobel pentru Pace au realizat importanța acestei zile și au recomandat utilizarea ei drept instrument pentru menținerea liniștii și păcii în lume.